Nina Vasilievna se uita la Liuba cu o expresie de parcă în fața ei stătea un dușman. Împachetându-și furia într-un zâmbet întins, soacra a ridicat ceasca de ceai și a făcut o înghițitură mică, fără să se uite la soția fiului ei. Aceasta stătea în indecizie, strângând nervos marginea prosopului de bucătărie. Tocmai pregătise cina, se străduia din răsputeri să fie pe plac, dar în schimb s-a lovit din nou de un zid de tăcere înghețată. Nina Vasilievna se uita la Liuba cu o expresie de parcă în fața ei stătea un dușman. Împachetându-și furia într-un zâmbet întins, soacra a ridicat ceasca de ceai și a făcut o înghițitură mică, fără să se uite la soția fiului ei. Aceasta stătea în indecizie, strângând nervos marginea prosopului de bucătărie. Tocmai pregătise cina, se străduia din răsputeri să fie pe plac, dar în schimb s-a lovit din nou de un zid de tăcere înghețată. Totuși, carnea trebuie gătită bine, a spus soacra cu un ton uscat, punând ceasca pe farfurie. Bărbații nu iubesc mâncarea crudă, iar eu, să fiu sinceră, nici eu. Liuba s-a făcut roșie. Gătise acest gulaș după o rețetă dintr-o carte de bucate, o citise de 3 ori pentru a nu omite nimic. Dar acum părea că a făcut totul greșit. Credeam că am gătit totul bine. A început ea timid, dar vocea ei suna atât de nesigură, încât ea însăși s-a simțit ca o elevă care se justifică în fața unei profesoare stricte. Cine s-ar fi gândit? Nu-i așa. A întrerupt-o Nina Vasilievna, încrucișându-și brațele pe piept. Dar nu-i nimic, nu-i nimic. Tineretul învață întotdeauna din greșelile lor. Principalul lucru este să fie Victor mulțumit. Numele soțului, pronunțat cu o grijă atât de prefăcută, a deranjat-o pe Liuba. Știa că Victor cu greu va observa cum a fost gătită mâncarea. Pentru el era mai important ca în casă să fie liniște și calm, și ea se străduia pentru asta. Soția nu voia să se plângă din nou de mama lui, dar a fi în aceeași casă cu această femeie era aproape o tortură. Dar cum stai cu tricotatul? A întrebat brusc soacra, strângându-și ochii. O femeie trebuie să știe să tricoteze. În trecut, nurorile aduceau în casă cu fere întregi cu zestre. Dar acum ce? Tineretul știe doar să stea pe telefoane. Eu nu am tricotat niciodată, a recunoscut fata, încercând să nu se întâlnească cu privirea interlocutoarei. Se vede. A zâmbit disprețuitor aceasta. În familia noastră, femeile au fost întotdeauna meșteșugărețe. Mama mea mi-a tricotat 5 pături. Între noi fie vorba. Nora a simțit cum în interiorul ei crește o iritare surdă. Fiecare discuție cu Nina Vasilievna se transforma într-un examen pe care ea îl pica din start. Dar cel mai rău era că Victor părea că nu observă această atmosferă tensionată. Când s-a întors de la muncă, soția s-a aruncat în întâmpinarea lui, sperând că prezența lui va decongestiona măcar puțin situația. Dar abia ce soțul a reușit să-și scoată pantofii, că Nina Vasilievna era deja pe prag, pregătită să împărtășească observațiile ei. Victor, dragule, ar trebui să vezi cum îți pregătește soția cina, a început ea, suspinând greu. Carnea e crudă. Și, în general, ordinea din casă lasă de dorit. Eu ofer ajutor, dar ea tot face totul singură. Mamă, oprește-te, a spus Victor obosit. Nu te uita la ea, Liuba se străduiește și iese totul. Aceste cuvinte au fost ca o gură de aer proaspăt pentru Liuba. S-a uitat la soț cu recunoștință, dar Nina Vasilievna nu se dădea bătută. Ei bine, desigur, se străduiește, a continuat ea cu ironie, dar a se strădui și a ști să faci sunt lucruri diferite. Victor a aruncat o privire scurtă mamei și a trecut în tăcere în bucătărie, lăsând-o pe ea singură în hol. Liuba l-a urmărit cu privirea, apoi și-a ridicat ochii spre soacra ei, care o privea cu un evident provocare. Totul e în regulă, mamă? A întrebat Liuba, hotărând în sfârșit să pună punct acestui conflict nesfârșit. Desigur, draga mea, a spus Nina Vasilievna cu dulceață, dar în vocea ei se simțea un dispreț atât de evident, încât Liuba a simțit cum lacrimile îi vin în ochi. Noaptea a trecut neliniștit, Liuba se răsucea, amintindu-și fiecare cuvânt al soacrei, până când a realizat că nu mai poate suporta asta. Dimineața a decis că va vorbi cu Victor și îi va cere să ia partea ei. Dar discuția a luat o întorsătură neașteptată. Liuba, înțelegi, a început el, alegându-și cuvintele cu grijă, critica mamei este modul ei de a se îngriji. Îi este greu să se adapteze, a fost mereu gospodina casei. Liuba s-a uitat la el nedumerită. Chiar credea că asta era îngrijire? Nu mai pot așa, Victor, a șoptit ea. În fiecare zi mă simt ca o străină aici.
El și-a plecat privirea, de parcă își recunoștea vina, dar nu a spus nimic. Fata a simțit cum frigul îi pătrunde în inimă. Nu mai putea aștepta ca cineva să-i rezolve problemele. Dacă Victor nu era pregătit să o apere, atunci va trebui să-și ia singură locul în această casă. Nina Vasilievna știa de la început că aceasta era o nuntă catastrofă. De îndată ce fiul a adus-o pe Liuba la ușa casei lor și a prezentat-o, inima femeii s-a strâns. A recunoscut imediat acest nume, Martinova. Fiica Alăci Martinova, acea alea care cândva i-a distrus familia, luându-i soțul și transformându-i viața într-o serie nesfârșită de umilințe și dureri. Prima întâlnire a fost tensionată. Liuba zâmbea timid, întinzându-și mâna, dar Nina Vasilievna a făcut pe că nu a observat. Privirea ei a alunecat pe fata subțire, prea fragilă, cu părul șaten și ochii mari, care aminteau prea mult de ochii Alăci. Această asemănare îi dădea fiori. Deci, Martinova, a spus ea, ca și cum ar fi încercat să guste acest nume. Ești ruda celor Martinov care locuiesc în zona centrală? Liuba a dat din cap, neînțelegând despre ce era vorba. Da, mama mea e de acolo, a răspuns ea. Aceste cuvinte au sunat pentru Nina Vasilievna ca o palmă. Suspecțiile ei s-au confirmat, dar s-a stăpânit, ascunzându-și sentimentele sub o mască de nemulțumire reținută. Seara, rămânând singură, Nina Vasilievna a privit mult timp o fotografie veche. Acolo era ea însăși, tânără, zâmbitoare. Lângă ea, soțul ei, iar puțin mai departe acea alea cu o bunăvoință prefăcută în ochi. În acea fotografie, făcută cu un an înainte de despărțirea ei de soț, rivala părea că deja își întindea plasele, îndepărtându-le treptat de familie. Acum fiica ei stătea la masa din bucătărie, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Dar femeia nu avea de gând să lase asta nepedepsit. Ea o vedea pe fată nu doar ca pe o noră, ci ca pe un dușman care trebuia învins. A doua zi, planul ei a început să prindă contur. A făcut pe că vrea să ajute și, dimineața, a intrat în bucătărie, unde Liuba pregătea micul dejun. Dar tu tai pâinea așa mereu? A întrebat ea cu o expresie de parcă descoperise o catastrofă. Liuba s-a oprit, cu cuțitul tremurând în mână. Cum? A întrebat ea confuză. Păi, e tăiat strâmb. A spus Nina Vasilievna, ridicând din umeri. Asta e tot un fel de artă. Când eram tânără, făceam totul cu grijă. Bărbații iubesc să vadă totul perfect pe masă. Liuba s-a făcut roșie, dar a tăcut. Nina Vasilievna se simțea ca o învingătoare. A decis să continue. Dar ce faci cu munca? A aruncat ea neglijent. Caut o variantă potrivită, a răspuns Liuba. Deci, ești pe umerii lui Victor, a concluzionat Nina Vasilievna. Asta nu e bine. În vremea noastră, femeile erau independente. Mă străduiesc, a murmurat Liuba. A te strădui e una, dar a face e cu totul altceva, a râs Nina Vasilievna. Nora a încercat să nu ia în seamă, dar fiecare replica soacrei cădea ca o povară grea pe sufletul ei. A văzut cum această femeie se uita la ea nu cu iritare sau oboseală, ci cu o ură sinceră, motivul căreia Liuba nu putea să-l înțeleagă. În seara aceea, când Victor s-a întors acasă, Liuba s-a hotărât din nou să vorbească. Victor, nu știu ce am făcut mamei tale, dar mi se pare că ea mă urăște pur și simplu, a început ea, încercând să-și stăpânească lacrimile. Ce spui? Victor părea sincer surprins. Ea doar vrea să te învețe. Critica mamei e normală. Așa îi educă pe toți. Liuba a dat din cap. Nu e doar critică, Victor. Parcă vrea să mă umilească. Victor a suspinat. Liuba, e doar o femeie mai în vârstă. Are nevoie de timp. Liuba nu a răspuns nimic. A realizat din nou că nu poate aștepta sprijin de la soțul ei. A doua zi, soacra a continuat jocul ei. Liuba, a venit mama ta de mult? A întrebat ea cu o amabilitate jucată. Liuba s-a străduit să nu se lase provocată, dar a răspuns. Ne vedem rar. Locuiește departe, dar asta e mai bine. Am auzit că e o femeie foarte energică. Astfel de femei iubesc să se amestece în treburile altora. Mama mea nu se amestecă niciodată în treburile nimănui, a spus ferm Liuba. Oh, bineînțeles. A zâmbit Nina Vasilievna cu dispreț. Doar că din experiență știu că unii oameni iubesc să distrugă familiile altora. Liuba, în sfârșit, nu a mai rezistat. Nina Vasilievna, ce vrei să spui prin asta? Nimic,
Draga mea, doar mă gândesc, a răspuns ea cu un aer inocent. Într-o altă seară, când fiul nu era din nou acasă, Nina Vasilievna a continuat. Liuba, pot să te iau un minut? Vocea ei era calmă, dar în ea se simțea o amenințare ascunsă. Fata s-a întors, ștergându-și mâinile cu prosopul, și-a dat din cap. Da, desigur. Să ne așezăm, să vorbim. Nina Vasilievna a arătat spre un scaun de vis-a-vis. Fata s-a așezat, privindu-și soacra cu precauție. Știi, Liuba, eu nu sunt din aceia care țin ranchiună, a început ea, aranjând fotografiile pe masă astfel încât să fie cu fața în jos. Dar am o întrebare și vreau să răspunzi sincer. Liuba s-a încruntat, dar nu a spus nimic. Știai cine ești, fiica? A întrebat Nina Vasilievna brusc. Ce? Liuba nu a înțeles clar la ce se referă întrebarea. Știai că mama ta ți-a distrus familia? Cuvintele au lovit ca un tunet într-o zi senină. Liuba s-a pierdut. Ochii ei s-au lărgit. Nu știa. A înghițit nervos. Mama nu mi-a spus niciodată despre asta? Desigur, nu ți-a spus, a râs amar Nina Vasilievna. Cel mai simplu e să taci, nu-i așa, să faci pe că nu a fost nimic. Nora a încercat să spună ceva, dar soacra a ridicat mâna, oprind-o. Gândește-te cum e pentru mine. Am crescut un fiu singură, am luptat pentru fiecare bănuț, în timp ce mama ta se bucura de viață cu soțul meu, iar acum fiica ei a venit în casa mea și râde în fața mea. Liuba s-a făcut palidă. Nina Vasilievna, înțeleg cât de greu ți este. Nu e adevărat, a întrerupt-o soacra, lovind masa cu palma. Nu înțelegi nimic. A urmat o tăcere, grea ca siropul. În cele din urmă, Liuba a spus încet, nu am ales să mă nasc fiica cuiva. Aceste cuvinte au sunat simplu, dar în ele era ceva care a făcut-o pe Nina Vasilievna să tacă. Îl iubesc pe Victor, a continuat Liuba, și vreau să trăim cu toții în pace. Nina Vasilievna a râs, dând din cap. În pace, spui? Crezi că se poate stabili așa, pur și simplu? Dar de ce să nu încercăm? A răspuns Liuba, ridicând privirea spre ea, plină de disperare. Dar Nina Vasilievna nu mai asculta. S-a ridicat, împinând brusc scaunul, și a ieșit din cameră, lăsând-o pe noră singură. A doua zi, Victor a observat că ceva nu era în regulă. Mama lui umbla prin casă în tăcere, aruncând din când în când priviri grele asupra soției. Mamă, ce se întâmplă? A întrebat el în cele din urmă la cină. Nina Vasilievna a ridicat privirea. Întreabă-ți soția. A răspuns ea sec. Victor s-a uitat la Liuba. Aceasta și-a aplecat capul. Ce s-a întâmplat? Nu putea suporta privirea lui. Mama ta a aflat cine este mama mea, a șoptit ea în cele din urmă. Victor a fost surprins. Și ce? A fost de mult. Mamă, nu crezi că te superi din cauza că Liuba este fiica Alăci? De mult, a răspuns Nina Vasilievna, nu-ți poți imagina ce am trăit din cauza acestei femei. Și acum tu aduci fiica ei în casa mea și aștepți să stau și să tac? Mamă, asta nu e corect, a încercat Victor să contesteze. Nu e corect? Nina Vasilievna a râs amar. Nu e corect să-ți distrugă viața și apoi să facă pe că nu a fost nimic. Liuba s-a ridicat brusc. Nina Vasilievna, vocea ei suna ferm. Știu că ți este greu, dar nu voi permite să-ți distrugi familia din cauza a ceea ce s-a întâmplat între tine și mama mea. Aceste cuvinte au avut efectul unei bombe explodate. Nina Vasilievna a deschis gura să răspundă, dar nu a putut spune nimic. Victor s-a uitat pentru prima dată la soția sa cu respect. După această discuție, în casă s-a instaurat o tensiune de armistițiu. Nina Vasilievna nu și-a mai exprimat pretențiile, dar privirile ei spuneau mai mult decât cuvintele. Liuba s-a menținut calmă, dar în interiorul ei se frământa un sentiment de vinovăție și supărare. Iar într-o seară, trecând pe lângă camera lui Nina Vasilievna, Liuba a auzit vocea acesteia. Boria, ai avut dreptate, încă nu pot uita. Liuba s-a oprit. Prin crăpătura ușii a văzut cum soacra stătea, ținând în mâini o fotografie veche și plângând în liniște. Nina Vasilievna s-a trezit la zori cu o senzație neașteptată de claritate. Decizia fusese luată, iar îndoielile dispăruseră. Dacă nu a reușit să-și schimbe trecutul, dacă alea a scăpat de pedeapsă, atunci de data aceasta destinul i-a pus arma în mâini. Se va răzbuna. Cu grijă, subtil, impecabil.
Soacra a început cu lucruri mărunte. Liuba iubea ordinea în casă, iar Nina Vasilievna, parcă intenționat, uita să-și pună lucrurile în ordine. Odată lăsa o eșarfă pe spătarul scaunului, altădată împrăștea ziare pe masa din bucătărie, unde Liuba tocmai făcuse curățenie perfectă. Liuba încerca să nu observe, curățând răbdătoare, dar Nina Vasilievna observa de fiecare dată cum buzele ei se strâng. Liuba, de ce prosoapele noastre miros atât de ciudat? A întrebat odată, cu o inocență exagerată, alegând momentul când Victor era aproape. Ce e ciudat? Liuba s-a uitat confuză la soacră. Păi, parcă l-ai spălat prost, a suspinat Nina Vasilievna. Asta nu s-a întâmplat înainte. Victor, cu nasul în telefon, nu a observat pauza tensionată, iar Liuba a dat din cap și a ieșit în baie. Dar mai târziu, când soțul a ieșit din cameră, Nina Vasilievna nu s-a putut abține să nu zâmbească mulțumită, observând cum lacrimile au strălucit în ochii nurorii. Fiecare dimineață începea acum cu noi încercări. Odată, o ceașcă s-a spart din greșeală, iar Nina Vasilievna a clătinat dezaprobator din cap. Asta era setul mamei mele. Știai? Altădată găsea un motiv să critique cina. Legumele fierte? Dar Victor nu prea iubește așa ceva, nu-i așa? Observa ea, înclinându-și capul. Soțul, de obicei, ignora aceste fraze, neobservând înțepăturile ascunse, iar Liuba tăcea, dar mama nu avea de gând să se oprească. Treptat, intervențiile ei deveneau din ce în ce mai sofisticate, a început să răspândească printre vecini zvonuri mărunte, aparent inofensive. Ah, asta e Liuba, spunea ea Valentinei Ivanovna, când aceasta a venit să ia sare, o fată atât de drăguță, dar ca gospodină nu e încă prea bună. Eu fac totul singură. Bietul Victor pleacă la muncă flămând. Valentina Ivanovna a transmis imediat ce a auzit altor vecine, iar în curând Liuba a început să simtă privirile asupra ei în curte. Liuba, e adevărat că nu știi deloc să gătești? A întrebat brusc una dintre ele pe terenul de joacă, când fata se plimba cu nepoțelul. Aceasta s-a oprit, s-a făcut roșie, dar s-a stăpânit, doar a ridicat din umeri. Nina Vasilievna era mulțumită, planul ei funcționa. Dar într-o zi, situația a scăpat de sub control. Totul a început când tânăra a decis să organizeze o cină de familie. A petrecut toată ziua pregătind masa. Chifteluțe suculente, piure de cartofi delicat, salate și o plăcintă de casă. Victor a ajutat-o cu cumpărăturile, glumind, destind atmosfera. Când Nina Vasilievna a intrat în bucătărie, s-a uitat cu interes la masă, dar în loc de laude a spus: "Oh, Liuba, ai uscat din nou plăcinta. Se pare că cuptorul tău, ca și al mamei tale, nu te ascultă." Această frază a fost ultima picătură. Liuba a ridicat privirea spre soacra ei, plină de supărare. "De ce faci asta?" Vocea ei tremura, dar a reușit să mențină privirea asupra lui Nina Vasilievna. "Nu ți-am făcut nimic rău." În cameră s-a făcut o tăcere de mormânt. Victor, care tocmai a pus paharele pe masă, s-a oprit. "Liuba, ce faci?" A început Nina Vasilievna, dar aceasta nu i-a dat voie să termine. "Nu, să fim cinstiți. Mă învinuiești pentru ceea ce a făcut mama mea, dar eu nu sunt ea." Soacra s-a strâmtorat, ca o pisică gata să sară. "Crezi că poți veni aici, să devii parte din familia noastră și să crezi că eu voi uita totul? Dar ce-ar fi să încercăm să uităm?" A răspuns ferm Liuba. "Uită-te dacă cineva îți distruge viața." Liuba și-a strâns pumnii, dar nu a spus nimic. Victor s-a ridicat brusc între ele. "Destul." Vocea lui a sunat brusc. "Mamă, asta e prea mult. Liuba este soția mea. Dacă nu poți accepta asta, vom pleca." Aceste cuvinte au lovit-o pe Nina Vasilievna ca un tunet. "Veți pleca?" a șoptit ea, necrezându-și urechilor. "Da, vom pleca," a repetat el. "Și nu voi permite să continui asta." Liuba și-a plecat capul, dar în ochii ei erau lacrimi de recunoștință. Mama s-a uitat la fiul și nora ei, simțind cum planul ei minuțios se prăbușește. Când au plecat, lăsând-o singură la masa neatinsă, Nina Vasilievna a realizat că a pierdut acest rând. Acum soacra părea un exemplu de grijă. Îi aducea Liubei micul dejun în pat, prepara ceaiuri din plante, citea articole despre sarcină și chiar oferea plimbări în aer liber. Liuba, epuizată de atacurile de toxicoză, a acceptat ajutorul cu recunoștință. "Iată, Liuba,
Ți-am adus pastile, a spus odată Nina Vasilievna, întinzându-i un blister cu capsule albe. Acestea mi le-a recomandat medicul meu. Sunt inofensive, naturale, mai bune decât cele chimice pe care ți le prescriu în policlinică. Liuba a luat pastilele fără să se gândească. În ultima vreme, se obișnuise să aibă încredere în Nina Vasilievna. Aceasta părea să se fi transformat într-o altă persoană, bâlândă și binevoitoare. După câteva zile, Liuba a observat că starea ei s-a înrăutățit, îi era amețit capul, gândurile îi erau confuze, se simțea extrem de obosită și iritată. Odată, trezindu-se în mijlocul nopții, a auzit cum în capul ei răsună voci care șoptesc ceva neclar. "Ești bine?" a întrebat-o Victor când i-a povestit despre asta dimineața. "Ei bine, probabil că sunt doar nervii," a spus Liuba, punându-și palma pe burtă. "Totul va trece." Soacra, observându-i de la masă, își stăpânea cu greu zâmbetul mulțumit. Ea știa că, în curând, Nora va începe să-și pună la îndoială sănătatea mentală. Liuba abia se ținea pe picioare, capul îi era greu ca plumbul, iar în fața ochilor totul se îngroșa, ca și cum ar fi fost acoperită de nori gri. Dar astăzi nu putea să-și permită să se odihnească, trebuia să ia analizele de la clinică. "Mă descurc," a decis ea, încercând să alunge gândurile neliniștitoare. Nina Vasilievna, ca de obicei, insista că nu trebuie să se supra-solicite. "Poate ar trebui să chem un taxi, Liuba?" a întrebat soacra, oferindu-i o ceașcă de ceai cu mentă, "sau să merg eu, ești atât de palidă astăzi." "Nu-ți face griji, mă descurc," a răspuns Liuba, încălțându-se. Victor era la muncă, iar mașina era la ea. Așezându-se la volan, a simțit imediat că a conduce în această stare nu era cea mai bună idee. Mâinile îi tremurau, inima îi bătea atât de tare, parcă voia să-i sară din piept. A ieșit pe stradă, dar drumul părea străin, ca și cum ar fi condus pentru prima dată. Fiecare mișcare părea complicată, aproape insuportabilă. Reperele obișnuite se pierdeau într-o imagine neclară, iar sunetele mașinilor se amestecau într-un zgomot monoton. Într-un moment, Liuba a simțit cum totul din interiorul ei se strânge. O viraj, încă unul și, dintr-o dată, o lovitură. Nici nu a realizat imediat ce s-a întâmplat. Mașina a frânat brusc, a fost împinsă înainte, iar în fața capotei, pe asfalt, zăcea o persoană? "Nu," a șoptit fata, privind prin parbrizul spart. Oamenii începeau să se adune în jur. Cineva striga, cineva filma cu telefonul. Liuba a ieșit din mașină, picioarele îi tremurau. Eu nu am vrut." Încerca să se justifice, dar vocea îi tremura și cuvintele se amestecau. "Chemați ambulanța," a strigat cineva din mulțime. Liuba s-a lăsat în genunchi pe asfaltul rece. O panică o cuprinse. Ce am făcut? De ce m-am urcat la volan? S-a îmbrățișat pe umeri, parcă încercând să se protejeze de întreaga lume. În acel moment, Nina Vasilievna stătea acasă, la fereastră, cu o ceașcă de cafea în mână. Privirea ei era îndreptată în depărtare, iar buzele îi erau ușor curbate într-un zâmbet mulțumit. A auzit despre întâmplare de la o vecină care a trecut pe lângă, povestind cu emoție despre accident. "Ei bine," a șoptit soacra, "tu ai făcut totul asta singură." Întorcându-se acasă după câteva ore, Liuba era ca o umbră. Ochii ei erau umflați de plâns, mâinile îi tremurau. Victor a venit aproape imediat după ea, îmbrățișând-o fără a pune întrebări suplimentare. "A fost un accident," îi spunea el. "Nu ești vinovată." Dar Liuba credea altceva. De ce s-a urcat la volan? În ultimele zile nu se simțea bine. Victor s-a uitat la mama lui, care stătea în colțul sufrageriei cu o mască de nevinovăție pe față. "Ai fost acasă," a spus el. "Nu s-a plâns de starea ei ciudată?" "Ei bine, desigur, s-a plâns," a dat din cap aceasta, cu greu reținând o expresie calmă pe față. Dar cine știa că totul se va termina așa? La proces, Nina Vasilievna strălucea. Ea a intrat în sală cu demnitate și cu un zâmbet ușor, pe care nu putea să-l ascundă nici măcar masca severă a tristeții. Costumul ei negru sublinia perfect rolul de mamă grijulie, dar hotărâtă, care pur și simplu vrea să-și salveze fiul de influența dăunătoare a soției sale păcătoase. "Onorat judecător," a început ea cu patous, aruncând o privire fugace către Liuba, care stătea în spatele sticlei, fără să-și ridice capul. "Nu sunt aici pentru a judeca, dar eu, ca mamă, pur și simplu nu pot tăcea când văd ce se întâmplă în familia mea."
A făcut o pauză dramatică, ca și cum s-ar gândi cum să-și prezinte informațiile mai bâlâând. Aceasta este o femeie, Liuba. Vocea ei a tremurat, de parcă era greu să pronunțe acest nume, ea abuzând de alcool de mult timp. Eu însă mi-am văzut de nenumărate ori cum, de îndată ce se lăsa seara, scotea o sticlă. Și știți care este cel mai înfricoșător lucru? Chiar și atunci când a aflat despre sarcină, nu s-a oprit. Sala a răsunat. Cineva din public a început să șoptească, iar Victor și-a strâns pumnii atât de tare încât articulațiile i s-au făcut albe. Este o minciună, a strigat Liuba, dar judecătorul a chemat-o la ordine cu un gest. Iar Nina Vasilievna a continuat, ca și cum nu ar fi auzit. Odată, m-am întors acasă, am adus o plăcintă, voiam să bucur familia. Și știți ce am văzut? Liuba stătea în bucătărie cu un pahar de vin roșu. A închis ochii pentru o clipă, de parcă amintirea era prea dureroasă. Am întrebat-o, înțelegi că îi faci rău copilului, iar ea. Nina Vasilievna a făcut o pauză pentru ca toți să simtă dramatismul momentului. Ea doar a râs și a spus că nu-i va face rău. Este o minciună. Liuba s-a ridicat brusc, vocea ei era răgușită, plină de disperare. Ea minte. Judecătorul s-a încruntat și a lovit cu ciocanul, chemându-i pe toți la ordine. Dar sala continua să zumzăie, ca un stup deranjat. Când Liuba a auzit verdictul, inima ei a căzut în jos, iar picioarele i s-au făcut ca vata. Judecătorul a anunțat pedeapsa cu o detașare rece, de parcă citea statistici, nu-și determina soarta. 5 ani. Colonie. Ce groază! Cum voi supraviețui acolo? Panica bătea în capul ei, acoperind chiar și zgomotul din sala de judecată. Victor, care stătea în primele rânduri, s-a ridicat, strigând ceva, dar cuvintele lui s-au pierdut în zumzetul general. Liuba s-a întors spre el, iar în acel moment privirile lor s-au întâlnit. În ochii lui era frică și durere, dar și o promisiune. Nu o va părăsi. Nina Vasilievna stătea în spatele sălii, cu brațele încrucișate pe piept. Se părea că se bucură de spectacol. În sfârșit, justiția a triumfat, gândea ea, observând cu atenție reacția fiului. Ieșind din sala de judecată, Liuba a simțit cum pământul se îndepărtează de sub picioare. Se părea că aerul a devenit dens, iar privirile celor prezenți erau ca niște cuțite ascuțite, înfipte în spatele ei. Mâinile i-au fost încercuite cu cătușe reci, sunetul metalic răsunând ca un ecou în sală. Dar cel mai mult o durea râsul, acel râs răutăcios, tăcut, dar totuși tăios pentru urechi, al Ninei Vasilievna. Dar ce, draga mea, ești pregătită pentru următorul dar al sorții? A șoptit soacra, fără să-și ascundă bucuria. Ochii ei străluceau de triumf. În ei se citea totul: ură, satisfacție, dușmănie și ceva asemănător cu victoria. Liuba nu a răspuns, doar și-a strâns dinții mai tare, încercând să nu se uite în direcția acelei femei. Fiecare celulă din corpul ei striga că este nedrept, că nu merita o astfel de umilință. Dar cuvintele păreau să-i rămână blocate în gât. Victor s-a aruncat spre ea, dar a fost oprit. Striga ceva, dar Liuba nu putea distinge niciun cuvânt. Totul se întâmpla ca într-un vis. A fost scoasă din sală și abia atunci a putut să respire liniștită. Dar coridorul era gol. Doar un gardian, un însoțitor a auzit din nou acea voce. Crezi că vei trăi ca o prințesă? Nina Vasilievna a ieșit din sală, urmând liniștită însoțitorul. Buzele ei s-au întins într-un zâmbet sarcastic. Nu, draga mea, acum vei înțelege ce înseamnă viața. De ce faceți asta? A izbucnit Liuba, surprinsă. S-a întors, ochii ei străluceau de lacrimi reținute. Ce ți-am făcut? Tu? Nina Vasilievna a ridicat o sprânceană, făcându-se că este surprinsă. Ai fost pur și simplu la locul greșit, la momentul greșit. Mama ta mi-a distrus viața, iar tu ai devenit instrumentul perfect pentru răzbunare. Este o nebunie, a șoptit Liuba, șocată de cele auzite. Poate, a dat din cap soacra, dar știi ce este cel mai interesant? Viața ta este acum în ruine, iar a mea. Cum să spun asta corect? A făcut o pauză, ca și cum s-ar fi gândit, apoi a adăugat. Ea este acum în regulă. Liuba s-a întors. Inima ei s-a strâns de neputință și durere. Nu putea să creadă că cineva poate fi atât de crud. În spatele ușilor instanței, Victor a încercat să se apropie de ea.
Strigătul lui răsuna puternic în coridorul gol. Liuba, voi îndrepta totul. Auzi? Este o greșeală. S-a întors, în sufletul ei încă mai ardea speranța că el își va respecta promisiunea, nu că se va bucura de moment. Zâmbetul ei nu dispărea, de pe fața ei era triumful ei. Când mașina care o ducea pe Liuba a dispărut după colț, soacra s-a întors brusc și s-a îndreptat spre ieșire. Credea că bătălia s-a încheiat. Numai că nu știa că adevărata război era abia la început. Primele zile în colonie au fost pentru Liuba o adevărată încercare. Aerul urât mirositor, scârțâitul paturilor groaznice, strigătele aspre ale supraveghetorilor, toate acestea păreau să invadeze conștiința, făcând fiecare minut greu. Colegele de celulă păreau să simtă frica ei. Ei bine, nou venită, pentru ce ai ajuns aici? A întrebat o femeie robustă cu părul tăiat scurt. Am lovit un om din greșeală. A murmurat Liuba, încercând să nu-i întâlnească privirea. Din greșeală. A repetat o altă blondă slabă, zâmbind. Toate aici sunt din greșeală. Liuba înțelegea că trebuie să se țină tare, să nu-și arate slăbiciunea. Dar cum? Se simțea pierdută. Victor nu și-a găsit locul mult timp. În primele zile după proces, aproape că nu a mâncat și nu a dormit, gândurile erau încurcate, emoțiile se rupeau în bucăți, în minte îi apăreau cadre cu Liuba fiind dusă sub escortă, cum s-a întors, cum în ochii ei s-a oprit durerea și cererea de ajutor. Dar cu cât trecea mai mult timp, cu atât îi devenea mai ușor să respire. A început să caute scuze. Poate că este soarta? Poate că mama avea dreptate, iar el a fost pur și simplu orbit de sentimentele sale. Știai, Victor, că acea familie nu duce la nimic bun. A spus odată Nina Vasilievna, preparându-i fiului o ceai puternic. S-a așezat în fața lui, reținută, dar evident mulțumită, de parcă adevărul ei personal devenise în sfârșit evident. Nu am vrut să mă bag în viața voastră. Știi că am fost întotdeauna pentru fericirea ta. Victor a lăsat lingura deoparte, simțind că mama așteaptă un răspuns de la el, dar nu avea nici puterea, nici dorința de a se certa cu ea. Mamă, destul, a spus el obosit, lăsându-se pe spătarul scaunului. Totul s-a întâmplat deja. Las-o în pace. În pace? Nina Vasilievna a ridicat sprâncenele, făcându-se că este indignată. Eu doar am făcut tot ce am putut. Am fost la rugăciune pentru tine, pentru familia voastră. Iar ea? Ce a făcut? Ți-a transformat viața în haos? Victor și-a acoperit fața cu mâinile, nu știa ce să-i spună. În interiorul lui se luptau două sentimente, dragostea pentru Liuba, pe care nu o pierduse complet, și supărarea, care se transforma încet în indiferență rece. Înțelege, fiule, a continuat mama, observând confuzia lui, totul este educația. Am văzut de la început că această fată nu este potrivită pentru tine. Dar tu ești atât de încrezător, atât de bâlând. S-a aplecat mai aproape, vocea ei devenind mai tăcută, aproape conspirativă. Dacă te gândești, totul este inevitabil. Mama ei a fost la fel. Poate aștepta altceva de la ea? Aceste cuvinte s-au așezat în mintea lui Victor, ca semințele care încep să germineze treptat. Își amintea cum Liuba striga la el în momentele de ceartă, cum putea pleca, trântind ușa. Cum odată a găsit în geanta ei o pastilă ciudată, dar atunci nu i-a dat importanță. Poate că mama are dreptate? Se gândea el, întins în întuneric. Voia să fie puternic, să lupte pentru dragostea lui, dar din ce în ce mai des îi venea în minte conștientizarea că nu mai avea puterea. Prietenii au început să sune din ce în ce mai rar. Nimeni nu voia să susțină discuțiile despre Liuba, temându-se de întrebări suplimentare. Și odată, un coleg de muncă, Oleg, a declarat fără echivoc: știi, Victor, mai bine să continui să trăiești, uită de ea. Colonia schimbă oamenii, iar cei ca ea. A tăcut semnificativ, de parcă știa ceva, dar a decis să tacă. În concluzie, gândește-te la tine. Aceste cuvinte au fost ultima picătură. Victor a strâns lucrurile ei, le-a pus în cutii mari și le-a dus în garaj. Între timp, Nina Vasilievna continua să-și întărească influența. A început să-i gătească lui Victor cine mai des, să-i reamintească de cariera lui, chiar a început să-i caute noi cunoștințe. Uite ce fată frumoasă! A spus ea odată, arătându-i o fotografie a nepoatei prietenei ei. O fată deșteaptă, frumoasă, lucrează la bancă, iar părinții ei sunt minunați, Victor.
Dar nu crezi că e timpul să înced o viață de la zero? Victor nu a răspuns. Nu voia să vorbească despre viitor, dar nici despre trecut nu mai voia să-și amintească. Liuba devenea pentru el o amintire îndepărtată, dureroasă, dar din ce în ce mai puțin semnificativă. Au trecut câteva luni. Victor a început să petreacă mai mult timp la muncă, acceptând din când în când întâlnirile organizate de mama sa. Una dintre aceste întâlniri a avut loc într-o cafenea, unde Nina Vasilievna l-a adus pe acea fată deșteaptă și frumoasă. Anna era într-adevăr drăguță, cu părul lung, privire deschisă, zâmbet plăcut. Foarte încântată să te cunosc, Victor, a spus ea, întinzând pur și simplu mâna. La fel, a răspuns el, simțind o ușoară presiune din partea mamei, care stătea lângă el și observa cu atenție interacțiunea lor. Anna râdea la glumele lui, povestea despre munca ei, iar lui Victor i-a fost puțin mai ușor. Aproape că a crezut că poate începe din nou, aproape. Dar uneori, întorcându-se acasă, se prindea gândindu-se că așteaptă un telefon, măcar un semn, chiar și din închisoare. Dar telefonul tăcea, iar împreună cu el, inima lui Victor se stingea treptat. Victor revenea din ce în ce mai des la gândurile pe care mama îi le insăfla atât de insistent. Încerca să analizeze viața lor trecută cu Liuba în căutarea dovenilor naturii ei păcătoase. Amintirile, care înainte păreau calde și luminoase, acum erau colorate de suspiciuni. Iată, de exemplu, acea petrecere la prieteni. Liuba purta atunci rochia ei preferată, ușoară, cu un model floral, și râdea atât de sincer, încât el a simțit mândrie. Aceasta este soția mea. Dar acum în mintea lui apăreau și alte imagini. Dar poate că deja atunci s-a îmbătat? Poate că râsul ei strident nu era o manifestare a fericirii, ci o veselie beată? De asemenea, își amintea cum Liuba uneori rămânea mai mult la muncă. Știi, avem rapoarte, nu mă aștepta mai devreme de 9, îi spunea ea, sărutându-le pe obraz. În trecut, soțul nu avea îndoieli cu privire la soția sa, dar acum se gândea, dar ce, dacă nu erau rapoarte, ci plimbări prin baruri? Victor, doar imaginează-ți, a reamintit mama la cină, o femeie care își asumă rolul de mamă nu poate să se comporte atât de irresponsabil. Gravida, s-a îmbătat până la un asemenea grad încât a lovit un om. Poate o soție normală să facă așa ceva? Victor tăcea, învârtind furculița în salată. Voia să contest că l-a lovit fără a fi sub influența alcoolului. Dar nu avea puterea să se certe cu mama. Știi, fiule, astfel de oameni nu se schimbă, continua mama. Este în sângele ei. Ți-am spus mereu că mărul nu cade departe de pom. Bărbatul a oftat obosit și s-a ridicat de la masă. Mamă, destul. Lasă-mă să mă descurc singur. Dar chiar și astfel de încercări de a se opune nu au ajutat. Cuvintele Ninei Vasilievna sunau din ce în ce mai convingător, erau repetate de prieteni, colegi, cunoscuți întâmplătorii cu care discuta despre cele întâmplate. Îmi pare rău. Desigur, că așa s-a întâmplat, a spus odată un vecin de garaj, strângând șuruburile de la mașina sa. Dar nu te îngrijora, Victor, totul se va rezolva. Se vede că nu era destinul tău să fii cu ea, iar tu îți vei face copii cu o femeie normală. Victor a dat din cap, deși în sufletul său se zbătea un sentiment de vinovăție. Nu putea să scape din minte ziua în care a aflat că va deveni tată. Liuba stătea atunci în bucătărie, ștergându-și amuzant mâinile de șorț, și cu un zâmbet a spus: vom avea un copil, Victor. O îmbrățișase, o ridicase în brațe, o învârtea prin cameră, râzând ca un băiețel. Aceasta a fost cea mai bună zi din viața lui, iar acum se gândea doar la cum va crește copilul ei în închisoare. Ea este singura vinovată, șoptea el în momentele de disperare, încercând să-și suprime sentimentul de pierdere. Trebuia să se gândească la noi, la viitorul nostru. Dar totuși, uneori în inima lui se agita îndoiala. Își amintea lacrimile ei, cuvintele ei că nu-și amintește cum a ajuns la volan. Nu am băut, Victor, l-a convins ea pentru ultima dată înainte de verdict. Mă simțeam doar rău. Trebuie să-mi crezi. Voia, într-adevăr voia, dar vocile din jurul lui sunau mai tare. Ea doar a jucat cu sentimentele tale, îl asigura mama. Știa că ești bâlând, că o vei ierta, ca întotdeauna. Dar știi ce? Ești demn de mai bine. Aceste cuvinte sunau ca un verdict, iar el, în sfârșit, a început să creadă în ele. Liuba a devenit pentru el o străină, imaginea ei se stompa, amestecându-se cu imaginile pe care le desenau cei din jur. Când a fost dus în colonie,
Victor nici măcar nu a mers să se despardă, nu a putut. A stat la fereastra camerei sale și a privit cum ploaia inunda străzile, gândindu-se că viața este posibilă, că începe cu adevărat din nou. Iar în bucătăria din spatele lui, Nina Vasilievna zâmbea, fredonând o melodie veche. Liuba stătea la fereastra mică a celulei și privea cerul gri, acoperit de nori grei. Aerul părea nemișcat, de parcă natura și-a ținut respirația. Gândurile ei, învăluite în pânza lipicioasă a disperării, păreau inutile, de parcă se învârteau pe loc, fără a găsi o ieșire. Afară se auzea sunetul roților pe pietriș. O mașină cu produse intra pe teritoriu. În acel moment, un fior a străbătut-o, iar Liuba s-a prins de pervaz, abia reușind să se mențină pe picioare. Ce ai?" a întrebat îngrijorată Lena, colega de celulă, o femeie de aproximativ 40 de ani cu ochi bâlânzi. Ea a fost prima care a observat cum fața Liubei s-a contorsionat de durere. Se pare că a început Liuba, dar nu a reușit să termine. O nouă undă de durere a făcut-o să se așeze pe patul îngust. E prea devreme. Lena a aruncat o privire la calendar. Mai ai o lună. Nu pot. Aceasta a închis ochii, încercând să se concentreze pe respirație. Lena s-a repezit la ușă, bătând cu pumnii. Ajutați! Aici este o femeie care naște. Mai repede, Dumnezeule! Loviturile ei păreau să răsune în întreaga colonie. Undeva în coridor s-au auzit cheile, apoi ușile s-au deschis. Un supraveghetor tânăr, de aproximativ 20 de ani, a privit înăuntru, confuz. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Naște! Chemați asistenta! A ieșit din celulă atât de repede încât aproape s-a împiedicat de propriile picioare. Femeia care naște a fost mutată cu grijă în cabinetul medical. Pereții albi ai camerei păreau să o apese, amintindu-i că dincolo de ei nu există libertate. Dar toate gândurile au fost înlocuite de durere, care devenea din ce în ce mai intensă. Respiră, respiră, draga mea, o liniște asistenta de închisoare, aranjându-i pe cap o bonetă sterilă. Totul va fi bine. Dar bine era un cuvânt prea zgomotos pentru acest moment. Contracțiile veneau una după alta, iar Liuba simțea cum ceva din interiorul ei se rupe. Este prematură. A auzit vocea asistentei, trebuie să ne grăbim. Liuba tăcea, strângând dinții. Cuvintele își pierduseră semnificația. Singurul lucru care conta în acel moment era viața mică din interiorul ei. După ore lungi de chin, pline de țipete, gemete și agitația personalului medical, s-a auzit un plâns slab, aproape imperceptibil. Liuba și-a ridicat capul, încercând să-și vadă fetița. Este în viață?" a murmurat ea, abia găsind puterea să vorbească. Da, este în viață," a răspuns asistenta, așezând cu grijă micul corp într-o cutie de sticlă. Liuba nu a putut să-și rețină lacrimile. Ele curgeau pe fața ei, amestecându-se cu sudoarea și durerea. Nu simțea nici ușurare, nici bucurie, doar o atașare profundă, aproape bestială, față de această ființă mică. Fetiță, a spus asistenta, dar este slabă. Va trebui să petreacă ceva timp în mediul artificial. Liuba a închis ochii, simțind cum lumea din jurul ei se liniștește din nou. Tocmai devenise mamă, dar bucuria acestui moment era învăluită în lanțurile robiei. După câteva zile, în celula ei a fost adus un plic. Încarcerata a desfăcut încet hârtiile și a văzut ștampila, certificatul de divorț. Cuvintele săreau în fața ochilor ei, literele se adunau într-un ceva nemilos, căsătoria a fost desfăcută la inițiativa soțului Victor Borisovici. Fata a strâns hârtia în mâini, simțind cum inima ei se strânge de durere. Dar lacrimile nu au venit. În schimb, în interiorul ei a izbucnit o hotărâre tăcută, nu va mai fi acea femeie zdrobită pe care o puteau acuza, umili și abandona. Fetița ei, micuța ei Nastia, va deveni noul ei scop, sensul vieții ei. Mama ei, Alea Sergivna, a fost întotdeauna decisă și capabilă să obțină ceea ce își dorea. Strictețea ei exterioară, trăsăturile fine ale feței și părul aranjat impecabil creau imaginea unei femei care nu era obișnuită să se dea bătută. Ea a fost cea care a luat odată soțul Ninei Vasilievna, ceea ce a devenit punctul de plecare pentru ura față de familia ei. Într-o dimineață, privind fotografiile din ziar, unde Liuba era etichetată ca ucigașă și bețivă, Alea Sergivna a strâns hârtia atât de tare încât aceasta a foșnit în mâinile ei. Știa că totul este o minciună și simțea instinctiv că ceva nu este în regulă.
Femeia a ridicat hotărât receptorul telefonului și a început să sune cunoscuți. A doua zi, deja se afla în biroul confortabil al unui avocat cunoscut, Sergei Nicolaevici Barinov. Era un bărbat de aproximativ 45 de ani, cu o podoabă de păr întunecată, trăsături faciale severe și o privire care părea să ardă prin tine. Era cunoscut nu doar pentru abilitatea sa, ci și pentru abordarea sa neconvențională. Sergei Nicolaevici știa să observe cele mai mici detalii și, ca un adevărat detectiv, le îmbina pentru a ajunge la adevăr. Așadar, Alea Sergivna, a început el, îndepărtând ochelarii și punându-i pe masă, vrei să mă ocup de cazul fiicei tale? Dar te avertizez din start, va fi o muncă serioasă și nu promit rezultate imediate. Vocea ei era fermă, ca oțelul. Fiica mea este nevinovată. Nu știu cum, dar totul este rezultatul unei răutăți și sunt dispusă să plătesc orice preț pentru a dovedi asta. Barinov a privit-o gânditor, apoi a dat din cap. Bine, am nevoie de toate materialele cazului, orice documente, înregistrări de pe camere, dacă au fost păstrate, și, de asemenea, aș dori să vorbesc cu fiica ta. Sergei Nicolaevici a venit în colonie într-o zi clară, dar vântoasă. Pașii lui răsunau pe podeaua de beton a coridorului care ducea la camerele de vizită. O secundă s-a oprit, privind printr-o fereastră îngustă cu gratii. Departe se auzeau fragmente de conversații, zgomotul lacătelor. Barinov s-a adunat cu gândurile, a respirat adânc și a împins ușa. Liuba stătea la masă, părea epuizată, fața ei era palidă, dar ochii păstrau o sclipire a vechitărie. Lângă ea, într-un scaun de plastic pentru copii, dormea liniștită o fetiță mică, înfășurată într-o păturică subțire. Sergei Nicolaevici, plăcere să te cunosc, a spus ea încet, iar în vocea ei se auzea o speranță abia perceptibilă. Ai găsit ceva? Până acum doar câteva indicii, dar am nevoie de ajutorul tău pentru a aduna restul, a răspuns el, așezându-se în fața ei. Trebuie să știu tot ce ai mâncat, băut, cum te-ai simțit în acea zi, până la cele mai mici detalii. Liuba s-a încruntat, amintindu-și. S-a frecat la tâmple, de parcă ar spera că asta o va ajuta să-și amintească momentele șterse. Dimineața am avut o toxicoză groaznică. A început ea, atât de puternică încât nu am putut să ies din dormitor. Soacra a intrat la mine și mi-a adus un pahar cu apă și pastile, a spus că mă vor ajuta. Desigur, am băut, nu mai puteam suporta. Barinov s-a plecat înainte, iar ochii lui s-au strâns. Ce pastile? Le-a adus ea? Da, a dat din cap Liuba. A spus că sunt pentru toxicoză și că sunt prescrise de un medic cunoscut. Pe ambalaj nu era nimic suspect, o cutie obișnuită. Și apoi, am împins-o ușor Barinov. Apoi am adormit, a continuat ea. Dar era ciudat. De obicei, îmi era greu să adorm, mai ales cu o astfel de stare, iar aici am băut și parcă am căzut în abis. Și cât ai dormit? A întrebat el. Ei bine, 3 sau 4 ore. Apoi m-am trezit cu o durere groaznică de cap. Totul părea să plutească în jur. A tăcut, încercând să găsească cuvintele. Soacra a adus ceai. A spus că mă va ajuta să mă revigorez. Barinov a ridicat brusc privirea. Ai observat ceva neobișnuit? Gust? Miros? Liuba s-a gândit o secundă. Ei bine, era amar, a recunoscut ea. Dar am decis că este din cauza infuziei. Și după asta ai decis să te urci la volan? Sergei Nicolaevici vorbea calm, dar în vocea lui se simțea îngrijorare. Liuba și-a plecat privirea. Da, trebuia să merg să fac analize și să mă întorc, dar pe drum. Totul s-a întâmplat atât de repede. Îmi amintesc că semaforul s-a făcut verde. Am apăsat pe accelerație, iar apoi acel om a apărut din nicăieri. Și-a acoperit fața cu mâinile, încercând să-și stăpânească lacrimile. Barinov i-a dat un minut, apoi a continuat. Bine, să ne întoarcem la soacră. Era acasă când ai plecat? Da, a dat din cap Liuba, îndepărtându-și mâinile de pe față, dar părea prea calmă. De obicei, nu rata ocazia să comande, iar acum doar observa în tăcere. Barinov a făcut câteva notițe în carnet. Cred că aceasta este un detaliu important, a spus el gânditor. Mai ai alte amintiri care m-ar putea ajuta? Liuba a dat din cap, dar deodată și-a amintit ceva. Ah, da, a exclamat ea. În acea zi, ea vorbea cu cineva la telefon. Când am întrebat-o cu cine, ea s-a deconectat brusc și a spus, asta nu este treaba ta. Barinov a ridicat o sprânceană.
Poate că acesta este cheia. Poate că ea a fost în legătură cu cineva care a ajutat-o să obțină acele pastile sau altceva. S-a ridicat, pregătindu-se să plece. Mulțumesc, iubirea Alexeevna. Asta explică multe. Acum voi încerca să aflu ce anume ți-au amestecat. Sergei Nicolaevici, a strigat ea brusc. Credeți cu adevărat că am o șansă? Barinov a ezitat o secundă, uitându-se la ea. Sunt sigur că adevărul va ieși la iveală mai devreme sau mai târziu și voi face tot ce îmi stă în putință pentru ca acea zi să vină cât mai curând. Revenind în oraș, Barinov a contactat imediat un expert toxicolog. A povestit despre simptomele pe care le-a descris Liuba și a cerut să studieze substanțele posibile care ar putea provoca o astfel de reacție. După câteva zile, a primit rezultatele. S-a dovedit că efectele corespundeau unui medicament psihotrop puternic, care suprimă voința și provoacă somnolență. Acum putea dovedi că soacra a înlocuit cu adevărat pastilele și a adăugat această substanță în ceai. Barinov a decis să vorbească mai întâi cu ea. Sergei Nicolaevici a sunat la ușă, iar după câteva momente, o femeie în vârstă, cu un aspect obosit, i-a deschis. "Oh, Sergei Nicolaevici," s-a mirat ea, netezindu-și părul alb. "Cu ce ocazie?" "Bună ziua, Nina Vasilievna." Barinov s-a înclinat ușor. "Aș dori să vă pun câteva întrebări despre ziua în care a avut loc accidentul." Fața ei s-a tensionat, dar s-a adunat repede. "Desigur, intrați," a spus ea, gesticulând să intre în casă. Barinov s-a uitat în jur. Camera de zi era impecabil de curată, fiecare lucru era la locul lui, dar tocmai această curățenie sterilă îl neliniștea. "Îți amintești dimineața acelei zile?" a început el, așezându-se în fotoliu. "Ei bine, desigur," a răspuns ea, așezându-se în fața lui. "Ei bine, totul a fost ca de obicei. Liuba se simțea rău. Am încercat să o ajut. I-ai dat pastile," a continuat Barinov calm. "De unde le ai?" "Ah, ast." A făcut un gest cu mâna, de parcă ar fi fost un fleac. "O cunoștință de-a mea, farmacist, mi-a recomandat. Ele chiar ajută la toxicoză." "Ești sigură?" Barinov s-a plecat înainte. "Le-ai încercat tu însăți?" "Desigur că nu," a tăiat ea. "Nu am nevoie de ele." "Atunci de ce ești atât de sigură de siguranța lor?" Vocea lui rămânea bâlândă, dar în ochi i-a apărut o suspiciune. Nina Vasilievna a întors privirea. "Voiam doar să ajut." Barinov a păstrat o pauză și a pus următoarea întrebare. "Și ceaiul? L-ai adus tu și pe acesta?" Ea s-a tensionat vizibil. "Da, dar nu este nimic ciudat în asta. A fost un ceai din plante obișnuit." "L-ai preparat tu?" a întrebat el. "Desigur." Barinov a observat cu atenție reacția ei. Se străduia să pară calmă, dar mâinile ei se jucau nervos cu fusta rochiei. "Nina Vasilievna," a spus el brusc, schimbând tonul, "înțelegi că orice analiză poate dezvălui urme ale substanței care a fost în acel ceai?" Fața ei s-a palidit. Pentru o clipă, camera a căzut în tăcere. Apoi s-a ridicat brusc. "Ce? Ai venit să mă acuzi?" S-a enervat ea. "Cum îndrăznești? Am încercat pentru familia lor. Și acum mă fac vinovată." Barinov nu a lăsat-o să plece. "Nu te acuz," a răspuns el calm. "Caut doar adevărul." După care s-a despărțit și a plecat la biroul său. Barinov era un om de principii, dar circumstanțele îl obligau să acționeze neobișnuit. Știa că este în joc viața unei tinere femei, mamă a unui nou-născut. Metodele oficiale de investigare stagnau, iar timpul juca împotriva lor. Decizia a venit neașteptat, când stătea în biroul său, revizuind dovezile. O conversație telefonică cu asistentul său i-a sugerat o idee. Dacă Nina Vasilievna este cu adevărat implicată, cheia soluției ar putea fi acasă la ea. Sergei Nicolaevici știa că trebuie să acționeze cu prudență și rapiditate. A contactat un coleg care în trecut se ocupase cu instalarea camerelor de supraveghere, iar acesta a fost de acord să ajute. Târziu în seară, avocatul s-a parcat aproape de casa suspectului. În mâinile sale avea o mică valiză cu echipament. Clădirea părea liniștită, lumina pătrundea prin perdelele groase, iar tăcerea era întreruptă doar de zgomotul slab al vântului. Barinov a așteptat până când lumina din casă s-a stins, apoi, sub acoperirea întunericului, s-a strecurat în curtea din spate. Știa că încălcarea legii este un risc, dar nu era altă cale.
Sergei Nicolaevici a instalat câteva camere miniaturale. Una în camera de zi, alta în bucătărie și a treia lângă telefon. A reușit să facă totul repede și în liniște, după care s-a întors la mașină, a conectat echipamentul la laptop și a început să aștepte. Avocatul se obișnuise deja cu conversațiile monotone ale Ninei Vasilievna. Vorbăria ei cu prietenele despre grădinărit, sănătate, ultimele tendințe a devenit rapid un fundal pe care a încetat să-l mai observe. Cu toate acestea, munca necesita meticulozitate. El asculta înregistrările în fiecare seară, scufundându-se în rutina lor, ca și cum ar fi cernut tone de nisip în căutarea unei picături de aur. Odată, după o zi deosebit de obositoare, Sergei Nicolaevici s-a așezat din nou la monitor. Ceasul arăta începutul orei 10 seara. Pe ecran a apărut imaginea Ninei Vasilievna în bucătăria ei confortabilă. Ea stătea la masă cu o ceașcă de ceai, ținând telefonul în mână. Convorbitorul, judecând după ton, era fiul ei, Victor. "Ai sunat avocatul?" a început el. Vocea lui suna uscat, de parcă deja se săturase de acest subiect. "Desigur, Victor," a răspuns ea cu încredere. "Totul este sub control." "Mamă, ce a spus el? Poate ieși mai devreme?" Femeia a făcut o pauză, a băut din ceai și a zâmbit ușor. "Știi, avocații le place să sperie." A început ea, întinzând cuvintele. "Dar îți spun așa. Soția ta va mai sta mult acolo. Am făcut totul pentru ca judecătorul să nu aibă îndoieli cu privire la crima ei." Barinov s-a tensionat. A schimbat microfonul pe o sensibilitate mai mare, pentru a nu pierde niciun cuvânt. "Ce vrei să spui?" Vocea lui Victor a devenit precaută. "Nimic deosebit," a spus ea, ca și cum ar fi fost întâmplător. "Doar câteva detalii despre cum a ascuns-o." "Mamă, dar ai spus că ea bea, ai văzut asta cu ochii tăi." A ridicat ochii, ca și cum ar fi fost iritat de prostia interlocutorului. "Ei bine, cine știe ce am văzut, Victor? Important este ca judecătorul să creadă." "Mamă, dar nu ai mințit atunci?" În vocea fiului a răsunat o întrebare bâlâândă. "Crezi că sunt capabilă de așa ceva?" a întrebat ea, iar vocea ei a tremurat. Barinov asculta cu inima bătând. Pe ecran, Nina Vasilievna a făcut un gest ca și cum ar examina unghiile. "Mamă, să fim sinceri, ai făcut ceva?" A râs cu un râs scurt și rece. "Oh, Victor, mă sperii. Nu am făcut nimic. Dacă i s-a făcut rău la volan, sunt problemele ei. Nu trebuia să se urce." Victor a tăcut. Tăcerea a durat câteva secunde lungi. Era sigur că nu a început el, dar nu a reușit să se oprească brusc. "Victor, destul. Totul este pentru tine. Nu merita să fie soția ta, și tu știi asta. Ce dacă?" A confundat pastilele ei cu un medicament puternic. "Cu cine nu se întâmplă?" Barinov a înțeles că a auzit mai mult decât se aștepta. Această conversație ar putea deveni ultimul detaliu în cazul său. Imediat a copiat fragmentul pe un stick USB, făcând câteva copii pentru siguranță. Într-o dimineață de vreme, înainte de răsărit, Sergei Nicolaevici, îmbrăcat într-o haină gri neobservabilă, s-a îndreptat spre biroul său. Pe masă îl aștepta deja un stick USB cu înregistrarea conversației, Nina Vasilievna, ambalată cu grijă într-un plic. După ce a ascultat din nou fragmentele și a făcut notițe în caiet, a sunat un vechi prieten, investigatorul Artem Korneev. "Tem, este Barinov," a spus el, pregătindu-se pentru un ton de afaceri. "Am un caz pe care vrei să-l vezi." "Băiatule, dacă din nou faci ceva ilegal." Vocea lui Korneev era răgușită, de parcă abia se trezise. "Nu, de data aceasta totul este legal." "Ei bine, aproape." Sergei nu s-a putut abține de la un zâmbet ușor. "Dar este vorba despre viața unei femei și a unui copil. Am nevoie de experiența ta." Korneev a fost de acord să se întâlnească în câteva ore la birou. Când Barinov a intrat în biroul investigatorului, acesta l-aștepta deja, stând la o masă masivă și jucându-se cu un bricheta. "Ei bine, arată-mi ce ai," a spus Artem, privind obosit la Sergei. Barinov a scos în tăcere stick-ul USB, l-a conectat la computer, iar biroul s-a umplut cu vocile Mariei Vasilievna și ale fiului ei. Korneev a ascultat în tăcere, dar pe măsură ce înregistrarea a continuat, fața lui devenea tot mai sumbră. Când înregistrarea s-a terminat, s-a lăsat pe spătarul scaunului.
Ei bine, ce treabă? Asta înseamnă că ea a înlocuit pastilele? Totul indică asta, dar dovezile sunt insuficiente. Înțelegi, tem. Serghei se uita la prietenul său cu o privire de evaluare. A readuce cazul la o nouă cercetare va fi dificil, a spus Korneev, gândindu-se, frecându-și bărbia. Dar avem înregistrarea. Dacă judecătorul aprobă, putem solicita expertiza pastilelor. Există și fișa medicală a condamnatului, a adăugat Barinov. Aceasta confirmă că nu i s-au prescris psihotrope. Korneev s-a ridicat și a început să se plimbe prin birou. Bine, Barinov, îmi asum riscul. Dar ține minte, dacă acest caz se destramă, nu mă mai chema aici. Nu se va destrama, a răspuns ferm Serghei. Procesul de inițiere a anchetei s-a dovedit a fi complicat. Korneev a trebuit să redacteze o cerere detaliată către instanța de supraveghere, anexând înregistrarea și documentele de însoțire. Judecătorul care a condus inițial cazul a fost de acord să revizuiască materialele, oferind o autorizație temporară pentru o nouă cercetare. Expertiza a confirmat că în ambalajul pastilelor găsite în containerul de gunoi de lângă casa Mariei Vasilievna erau substanțe psihotrope, iar acest fapt a pus punct definitiv în caz. Când Barinov a aflat despre rezultate, a simțit o ușurare, dar știa că mai era judecata, unde va trebui să dovedească fiecare detaliu. Avocatul știa un lucru: clienta sa avea acum o șansă să-și recupereze viața și, poate, fiica. Ninei Vasilievna îi stătea în față răspunderea pentru acțiunile sale. Audiența a avut loc într-un birou îngust și gri al departamentului de investigație, unde pereții păreau să absoarbă fiecare șoaptă, fiecare respirație tensionată. Lumina rece a lămpilor sublinia oboseala și tensiunea nervoasă scrisă pe fețele celor adunați. Soacra stătea în centrul mesei, părând și mai aspră și necruțătoare decât de obicei. Își bătea degetele pe masă, iar privirea ei era plină de satisfacție și încredere. În fața ei, cu o paliditate dureroasă pe față, stătea clienta sa, cu capul plecat și nervos jucându-se cu mânecile uniformei de închisoare. Lângă ea stătea fostul soț, evitând să se întâlnească cu privirea cu cineva. Se simțea trădat, dar acum îndoielile sale interioare începeau să se transforme în nesiguranță. Sala de conferințe a biroului de investigație era inundată de o lumină albă rece, aspră și fără milă. Pereții, vopsiți într-o nuanță gri plictisitoare, păreau să fie impregnați cu secrete și drame străine, care se desfășurau aici zilnic. Barinov era deja la locul său și răsfoia metodic documentele de pe masă, imitând calmul, dar în interior totul fierbea. Era o manevră riscantă, dar necesară. Știa că adevărul este de partea sa, iar acum sarcina era să-l scoată de la Nina Vasilievna, expunând-o pentru ipocrizia și minciuna ei. Ușa s-a deschis ușor, iar în cameră a fost adusă femeia cu un chip obosit, clienta sa. Pe mâinile ei erau cătușe, ceea ce îi dădea un aspect de pasăre pierdută în colivie. Barinov i-a prins privirea și a dat din cap, încercând să-i însăfle măcar o scânteie de încredere. După ea a intrat fostul ei soț, Victor, privind în jos și nevrând să se întâlnească cu privirea nici cu ea, nici cu avocatul. Ultima a intrat Nina Vasilievna, încrezătoare, ca întotdeauna, în impunitatea ei, cu o umbră de zâmbet pe buze. "Bună ziua!" a spus sec investigatorul Korneev, închizând ușa. "Să vorbim deschis. Cazul accidentului mortal necesită claritate și cer fiecăruia dintre voi să spună doar adevărul. Vom începe." Barinov stătea în fața Ninei Vasilievna și a văzut cum s-a tensionat ușor. Fața fiului ei era de piatră, dar în ochi a strălucit ceva asemănător confuziei. El încă nu înțelegea de ce se află aici. "Nina Vasilievna," a început Korneev, "am dorit să aflăm mai multe despre comunicarea dumneavoastră cu Nora și sănătatea ei în ultimele luni de sarcină." Femeia a zâmbit doar și a ridicat din umeri. "Ce să mai spun? A fost mereu îngrijorată, slabă, se plângea mereu de sănătate. Am încercat să o ajutăm cu ce am putut." "Și cu ce anume ați ajutat?" a întrebat Barinov, aplecându-se ușor înainte. "Ei bine, i-am dat pastile pentru toxicoză. Asta e tot," a răspuns ea, ca și cum ar fi provocat. "Pastile care nu erau în rețeta ei," a precizat avocatul, iar Nina Vasilievna a înghețat pentru o clipă, dar s-a repede adunat. "Da, ea mi le-a dat, și nu aveam idee că ar putea fi altele, cum aș fi putut ști." Victor a ridicat capul și a vorbit pentru prima dată, vocea lui era răgușită, de parcă nu o mai folosea de mult. "Mamă, ești sigură că nu știai?"
Mi s-a părut că înțelegi prea bine unde și ce se află în casă. Barinov a văzut cum Liuba s-a tensionat auzind cuvintele fostului soț. El nu era atât de rece cum părea. În el era durere și, poate, chiar regret. Știți că fosta dumneavoastră soție a născut în închisoare? Știți că copilul ei este acum într-un adăpost, lipsit de mamă? A spus Barinov cu un reproș clar. Toate acestea sunt vina ei. A strigat Nina Vasilievna, neputând să se abțină. Ea este singura vinovată. Dar nu este vina dumneavoastră? A strâns pumnii Barinov, uitându-se direct în ochii ei. Spuneți adevărul, Nina Vasilievna, de ce ați înlocuit pastilele? Tăcerea din cameră a devenit insuportabilă. Toți se uitau la femeia în vârstă, așteptând să spună ceva în răspuns. Ochii Liubei erau plini de lacrimi, dar nu le permitea să curgă. Victor părea confuz și speriat, de parcă abia acum începea să înțeleagă ce se întâmplă în jur. Am vrut doar să-mi protejez fiul, a spus ea, dar vocea ei a trădat-o, tremurând, dezvăluind slăbiciunea și frica. Ea nu era pentru el, înțelegi? Adică ai decis să joci cu soarta, a concluzionat Barinov. Ai pus în pericol viața nepoatei tale. Nu am știut că totul va merge atât de departe, a strigat ea și a privit în jurul camerei, sperând la măcar un pic de sprijin. Dar chiar și fiul ei o privea acum cu neîncredere și durere. Mamă, ce ai făcut? A șoptit Victor, iar în vocea lui i-a răsunat pentru prima dată furie și dezamăgire. Este suficient, a spus Korneev, notând ce a auzit. Audiența s-a încheiat. Barinov a simțit cum scutul de gheață din jurul cazului a început să crape. Acum totul depindea de următorul pas, iar justiția avea șanse să învingă. După o săptămână, Liuba a fost chemată la șeful coloniei. Nu se aștepta la nimic bun, obișnuindu-se deja cu faptul că orice veste pentru ea aducea întotdeauna durere și dezamăgire. Dar în loc de un avertisment sever, a fost întâmpinată de Barinov, fața lui fiind luminată de un optimism prudent. Iubirea Alexeevna, te felicit, toate acuzațiile au fost retrase, ești liberă. A rămas nemișcată, necrezând ce a auzit, iar apoi lacrimile au început să-i curgă din ochi și în acel moment întregul ei corp a fost cuprins de tremur, de parcă în sfârșit își permitea să simtă toată greutatea lunilor trecute. Nina Vasilievna, în schimb, stătea în fața instanței, ascultând verdictul. Fața ei era sumbră, privirea stinsă. Se uita la oamenii din sală, dar nu întâlnea niciun chip compătimitor. Chiar și fiul ei nu a venit, evitând să participe la acest farsă. O trimiteau acolo unde odată a fost trimisă și Liuba, dar acum știa că acel loc nu lasă speranțe. Liuba, ieșind pe porțile coloniei, strângea în mâini un pachet cu fetița ei adormită. Știa că acum totul va fi diferit, nu va mai permite nimănui să le distrugă viața. Nastia, între timp, dormea liniștită, fără să bănuiască ce furtuni se dezlănțuiau în jurul ei. Primele zile de libertate au fost pentru ele, mamă și fiică, o adevărată încercare. A închiriat un apartament modest la marginea orașului. Zgomotul frigiderului și mirosul de vopsea proaspătă de la tapetul recent lipit, pătuțul vechi pe care l-au găsit în curte și l-au vopsit cu mâinile lor, aceste lucruri erau simple, dar Liuba a investit în ele toată sufletul ei, creând un cămin pentru mica ei familie. Odată s-au întâlnit cu Victor pe stradă. Fața lui a reflectat o combinație de surpriză și jenă. Fostul soț a tăcut mult timp înainte de a vorbi. Liuba, mă bucur să te văd. Bună, Victor, a răspuns ea calm, observând cum se ferește de o picior pe altul. Te-ai schimbat. Ei bine, viața ne schimbă pe toți. Vocea ei era fermă, dar nu ostilă. El voia să spună ceva, dar nu a reușit. Liuba s-a uitat la el și a înțeles că nu mai simte resentimente și, în general, nu mai simte nimic față de acest om. A lăsat trecutul în urmă și era pregătită să meargă mai departe, pentru că a înțeles că fericirea nu este întoarcerea la ceea ce a fost, ci crearea a ceva nou.